Doamnelor și domnilor, sunt Angela Zaharova și vă invit la Impact Electoral, dezbateri electorale în cadrul campaniei pentru parlamentarele din 30 noiembrie 2014. În această seară la dezbateri participă blocul electoral Alegerea Moldovei Uniunea Vamală, Partidul Democrația Acasă și Partidul Popular din Republica Moldova. În studio sunt prezenți domnii Sergiu Coropceanu, numărul 3 pe lista blocului electoral Alegerea Moldovei Uniunea Vamală. Bună seara! Bună seara! Vasile Costiuc, președintele Partidului Democrației Acasă, bine ați venit. Doamne ajută și bine v-am găsit. Și domnul Leonid Balan, numărul 27 pe lista Partidului Popular. Bună seara. Bună seara. Pentru început vă anunț că, conform regulamentului, aveți un minut de salut și un minut pentru mesajul de final. Între aceste două minute avem 15 minute de dezbateri libere, pe care le voi începe eu cu câte o întrebare către fiecare concurent electoral. Voi interveni de asemenea atunci când va fi necesar de precizat, cu întrebări de precizare sau atunci când vom asista la răspunsuri evazive sau folosirea timpului contrar formatului acestei emisiuni. Televiziunea Elita își rezervă dreptul de a exclude în această emisiune mesaje cu instigare la ură, violență, mesaje antistatale sau separatism și alte mesaje care contravin legislației în vigoare. Eu zic să începem cu mesajul de salut și primul minut este pentru blocul electoral Alegerea Moldovei Uniunea Vamală. Vă rog. Stimați telespectatori, stimați locuitori ai raionului Rezina și celelalte raioane care pot să vizioneze acest post de televiziune, pe data de 30 noiembrie va trebui să facem o alegere atât pentru Republica Moldova cât și pentru fiecare dintre dumneavoastră. Va trebui să decideți cui încredințați conducerea Moldovei pentru viitorii 4 ani. Acum 4 ani, majoritatea dintre dumneavoastră ați dat vot de încredere partidelor de la guvernare, având anumite speranțe că lucrurile în țară se vor îndrepta spre bine. Din păcate, această situație nu s-a îndreptat și dumneavoastră ați rămas martori că Republica Moldova a devenit cea mai coruptă țară și guvernarea folosește puterea doar în interesul său personal. Blocul electoral Alegerea Moldovei Uniunea Vamală vine să ducă la bun sfârșit ceea ce a început în anul 2012, referendumul republican legislativ privind aderarea Moldovei la Uniunea Vamală. Mulțumesc. Următorul minut de salut, Partidul Democrației Acasă. În linii mari aș vrea să salut întâi colegii și prietenii care ne urmăresc. Prin această cale ar fi una din puținele metode și căi de acces la cetățenii din nordul Moldovei sau din partea Rezinii și Oldăneștiului. Suntem expresia voinței unei noi generații de băieți și fete implicați în actul de guvernare, în actul politic și ne dorim cu adevărat o altă Moldovă, o Moldovă prosperă, democratică, sănătoasă, aici acasă și nu undeva în Europa, nu undeva în Moscova, nu undeva după Ural. Avem de făcut ordine la noi acasă și nu avem timp să așteptăm. Suntem cei care pe 7 aprilie am debarcat și am alungat o guvernare incompetentă, antinațională, comunistă și pe spatele nostru am adus o altă guvernare la fel de incompetentă și la fel de criminală. Astăzi vă rugăm să nu mai accesați, nu mai dați votul pentru cei care acum 5 ani ne-au promis un viitor prosper într-o Uniune Europeană demnă de toți cetățenii. Și pe 30 noiembrie fiți curajoși, ieșiți în public, manifestați-vă și votați cu mâinile și nu cu picioarele. Astfel spus, nu înconjurați secțiile de votare. Partidul Popular. Stimați concetățeni, stimați alegători, sunt Leonid Balan, reprezentantul Partidului Popular în Republica Moldova, candidat la funcția de deputat. Vreau să țin la colegii, oponenții care s-au expus. Noi suntem un partid care n-am fost la guvernare, un partid nou care dorește să schimbe situația în țară spre bine. Și toate reformele, tot ce se propune Partidul Popular din țară ca să facem ordine la noi acasă, fără careva extreme și fără. Noi am văzut timp de 24 de ani cine ne-a condus, la ce am ajuns și unde ne aflăm. Și miza principală și a Partidului Popular este atenția și grija de satele noastre care dispar în tot anul cu duiumul și grija țăranului. Vă mulțumesc. Acum intrăm în dezbatere libere, doar că le voi începe eu cu câte o întrebare către dumneavoastră. Deoarece avem
la această emisiune avem o formațiune cu slogan electoral care ține mai mult de vectorul de politica externă și două cu slogane care țin antisărăcie și ordine, anticorupție. Voi adresa respective întrebări. Sloganul electoral susține blocului electoral Alegerea Moldovei, Uniunea Vamală. Deci de aici reiese și o eventuală îmbunătățire a relațiilor cu Federația Rusă propusă de formațiunea dumneavoastră. Și nu am găsit în acel contract obștesc, care de fapt este o sistematizare a programului electoral a formațiunii noastre, nu am găsit specificat mai detaliat despre cum poate fi soluționată problema transnistreană, dialogul cu Tiraspolul, și aici vreau să vă întreb pe dumneavoastră cum veți obține retragerea armatei străine Federației Ruse de pe teritoriul Republicii Moldova, dacă considerați că e cazul. Și vă rog să argumentați. Deci eu vă mulțumesc pentru întrebări. Pentru început trebuie să fac careva rectificări în ceea ce ați spus dumneavoastră. Noi nu mizăm doar pentru o apropiere și o dezvoltare a relațiilor dintre Republica Moldova și Federația Rusă. Uniunea Vamală reprezintă o comunitate sau deci o grupă de trei țări, Federația Rusă, Belarus și Kazahstan. Este doar o uniune economică și țin să menționez, când ați spus de politică externă, noi discutăm doar în aspect economic. Republica Moldova are nevoie pentru o piață garantată de desfacere la moment, zic, atâta timp cât va trebui să creștem competitivitatea produselor moldovenești pentru a putea pătrunde pe celelalte piețe. Da, evident, Republica Moldova trebuie să aibă relații de prietenie și cu țările Uniunii Europene și cu țările, cu Statele Unite, cu China și alte țări ale lumii, doar că noi pornim de la ipoteza că guvernarea trebuie să poarte negocieri și să discute cu partenerii străini doar prin prisma interesului național, prin prisma agenților economici deși din teritoriu, pentru a putea produce bani aici în Republica Moldova și nu ambla cu mâna întinsă la toți sponsorii din afară ca ulterior să duci Moldova în genunchi în fața oligarhilor europeni și americani. Pe de o parte. Pe de altă parte, într-adevăr, noi cunoaștem destul de bine că cetățenii Republicii Moldova au pierdut încrederea în foarte multe formațiuni politice și foarte mulți... Vă rog să reveniți la întrebarea mea despre cum poate fi... Ajung la contract, pentru că ați menționat și de contract și cetățenii trebuie să știe de unde a apărut acest contract și ce-i cu acest contract obștesc. Acest contract obștesc este o premieră pentru Republica Moldova când un partid politic, când candidații acestui partid își asumă răspunderea penală pentru neexecutarea promisiunilor electorale. Am mai auzit și anterior de asemenea contract, dar vă rog să reveniți la întrebarea mea nu a fost așa ceva. Problema transnistreană cât ține, și armata... Da, nu a fost așa ceva. După care puteți să continuați. Cât ține de armata transnistreană și soluționarea conflictului, armata Federației Ruse de pe teritoriul Transnistriei și soluționarea problemei transnistrene. Blocul electoral Alegerea Moldovei, Uniunea Vamală, a elaborat un concept privind reglementarea acestui conflict. Pe de o parte, aderarea Moldovei la Uniunea Vamală automat ne oferă posibilități de a rezolva problema transnistreană, mă refer aici la armată. Pe de altă parte, noi avem o propunere și este deja pregătit un proiect al unei noi Constituții bazată pe principiul federativ, deci Republica Moldova ca țară federativă, unde regiunea transnistreană capătă statut de subiect al federației, dar fiți atenți, subiect doar cu statut regional. Deci fără ca să nu fie interpretat că subiect, că mâine poate să iasă din componența Moldovei și așa mai departe. Deci când spun ca subiect al federației pe criteriu regional, mă refer la un anumit grad de autonomie, care este astăzi și acolo, pe de o parte. Pe de altă parte, înțelegem foarte bine, pentru a integra țara, în primul rând, este nevoie de integrare economică, este nevoie de integrarea hotarelor, deci, este nevoie de... Răspunsul la întrebarea mea privind retragerea trupelor ruse de pe teritoriul Republicii Moldova ar fi o soluție, federalizarea. Evident. Așa. Evident. Continuați mai departe în dezbateri cu celelalte. Okay. Doar vreau să precizez, credeți că în contextul actual, geopolitic și în contextul mesajelor care vin de la Moscova și de la Tiraspol, vor accepta Moscova și Tiraspol în principal o federalizare doar regională? Deci, fără a avea această posibilitate de a ieși din componența Republicii Moldova? Evident, trebuie de discutat cu partenerii strategici atât din stânga cât și din dreapta, dar trebuie să menționez un lucru. Eu și formațiunea pe care o reprezint nu pornim de la interesul
partenerului străin. Pornim de la interesul Republicii Moldova. Cu regret, pe parcursul la 23 de ani, autoritățile Republicii Moldova nu au propus niciun plan de reglementare a conflictului transnistrean, dimpotrivă au alimentat acest conflict. Deci Republica Moldova este un stat neutru și această neutralitate trebuie de exploatat și nu trebuie de atițat spiritele în societate pe de o parte. Deci să lupți împotriva unei armate și în același timp să aduci o altă armată pe teritoriul Republicii Moldova. Asta nu trebuie de făcut, pentru că altfel noi, de fapt, subvenționăm, de fapt, acest conflict. Vă rog să vă notați, să interveniți cu această replică după ce vin către toți cu o întrebare și eu mă retrag. Deci Partidul Democrației Acasă optează pentru aplicarea mecanismului și responsabilizarea judecătorilor, procurorilor, eu citesc din program, da? Și ofițerilor de urmărire penală pentru asigurarea respectării regulilor privind calitatea și stabilitatea hotărârilor judecătorești. Vă rog să ne spuneți trei soluții prin care Partidul Democrației Acasă, dar la modul practic, care vor asigura depolitizarea Procuraturii Republicii Moldova. Pornind de la faptul că avem câteva dosare câștigate la Curtea Europeană împotriva guvernului fost comunist, iar pe sentințele emise de către Înalta Curte Europeană, sunt vizați judecători concreți care s-au făcut de vină în condamnarea guvernului. Iată, judecătorii care se fac vinovați de astfel de dosare, sub nicio formă n-au fost până acum responsabilizați. Eu aș pune povara financiară pe care au achitat-o din contul statului nouă, aș pune pe seama judecătorilor ca să înțeleagă decizia ilegală pe care a adoptat-o, să achite el, împreună cu procurorul, împreună cu polițistul care mi-a încălcat drepturile și nici de cum din bugetul național, buget în care contribui și eu. Asta ar fi una din soluții. Doi, noi propunem alegerea directă a procurorului general și a judecătorului... De către cetățeni? De către cetățeni. Pentru că un procuror ales, un procuror general mă refer, ales în modul în care a fost până acum ales de către Parlamentul Republicii Moldova, s-a demonstrat și domnul Zupco, care a căzut după pădurea domnească, și actualul procuror general, care vine din mediul academic, ca să nu-i spunem altfel, sunt rațe mute, care n-au nici voce, nici atitudine și nici voință. Un procuror general trebuie să aibă curajul să iasă în public și atunci când președintele țării sau primul ministru a încălcat, și au fost, după scandalul cu căderea guvernului Filat, au fost audio, video, dosare întregi unde prim-ministru dă indicații șefului fiscului, dă indicații ministrului de interne, atunci procurorul general, în mod normal, trebuia să iasă și spună, stați, iată și dosar, iată dosarul s-a finalizat, dosarul a mers în instanță, instanța s-a pronunțat. În momentul în care s-a mușamalizat până acum, ne dăm seama că procurorul ăsta este exact ca și președintele țării, o rață mută și nu face nimic. Dacă noi încredințăm mandat de procuror pe 5 ani de la cetățeni, el să știe că răspunde doar în fața cetățenilor. 2. Sistemul judiciar, toți judecătorii până la vârful piramizei, pentru că asta e una din problemele de bază ale societății noastre, Consiliul Superior al Magistraturii, Consiliul Superior sau Curtea Supremă de Justiție trebuie să aibă un judecător la fel sau un președinte la fel ales de către întreaga națiune la propunerea Consiliului Superior a judecătorilor. Și atunci sau întreaga comunitate a judecătorilor să-l propună unul cu experiență, unul din domeniu și unul care se bucură din crederea și profesionalismul colegilor lor. Și atunci fie înaintat împreună cu președintele țării, care la fel trebuie să fie ales de către întreg poporul. Pentru că ultimele trei alegeri au demonstrat că este un sistem anapoda, pe dos întors. Și Constituția care a fost modificată în 2000 prin delegarea sarcinii de alegere a președintelui către Parlament a demonstrat că noi nu suntem în stare să găsim numitor comun pentru a alege un președinte. Deci, și atotdeauna cu alegerea președintelui să alegi și procurorul general. Prin alegere directă. Directă. Să fie responsabil în fața alegătorilor. Exact, și atunci când îl propun tot formațiunile politice? Nu formațiunile politice. Este Consiliul Superior al Procurorilor. Iată, din mediul lor, a procurorilor, cu un stagiu numai puțin de 10 ani, cu fișe de post, cu merite. Nu pur și simplu a venit din nu știu unde. Iată, întrebarea mea, procurorul actual, general, el niciodată n-a fost procuror. El măcar nu înțelege cum sistemul ăsta, mecanismul ăsta lucrează. Păi, și atunci când o parte din societate cere să fie un procuror demilitarizat, adică fără să avem o procuratură, fără un procuror general, fără experiența anume în domeniu, dar să fie din societate civilă și o parte din societate cere ca să fie anume așa, invers, da? Cum putem să decidem dacă e corect? Noi venim dintr-un sistem
post-sovietic sau sovietic, în care poate nu era concurență, nu exista sistem de învățământ performant, nu exista economie, dar existau organe de opresiune, de coerciții fenomenal de bine pus la punct. Noi am distrus sistemul ăla, liftul social în cadrul Ministerului de Interne, în cadrul Procuraturii Generale, în cadrul judecătorilor, era un lift social. Dacă el era bun și competent, el creștea în sus sau se ducea înapoi în jos. Noi am distrus sistemele astea și acum încercăm să le inventăm. Cum a spus unul din procurorii cu care mă cunosc eu personal, îmi zice că noi, când vorbim de reformarea procuraturii, nu trebuie să ne batem joc de cuvântul ăsta. Procuratura trebuie să fie întâi organizată și în moment când nu dă, rezultate, să fie reformată. Când e distrusă și există presiuni politice, nu poate să fie procuratură și nici sistem judecătoresc. O mică precizare. Cum veți realiza toate acestea fiind în majoritate parlamentară? Dacă accedeți în Parlament, modificarea Constituției, introducerea alegerii directe a sus numiților pe care i-am invocat până acum. Păi, dar dacă nu aveți susținerea parlamentară, cum... Vom ajunge... Cedați? Nu cedăm, nu se cedează. Lucrurile astea se merg... Promisiunile astea cum vor ajunge atunci realizate? Vom merge mai departe până vom avea majoritate parlamentară, dar suntem siguri că sunt multe din formațiunile politice care susțin ideea asta. Vă mulțumesc. Domnule Balan, în ultimii 20 de ani Republica Moldova a pierdut jumătate din medici, din asistente medicale și din doctori. De asemenea, doar în ultimul an cunoaștem că circa 4.000 de profesori au părăsit sistemul educației. În programul Partidului Popular am văzut o serie de propuneri pentru reabilitare economică și susținerea antreprenoriatului mic. Totodată, multe din aceste propuneri țin de micșorarea impozitelor, unele se reduc chiar la cota zero și am văzut mai multe micșorări de impozite. Ce le-ați răspunde celor profesori și medici care așteaptă salarii decente și se întreabă cum Partidul Popular vede, dar mai concret, ce soluții are Partidul Popular de a completa bugetul de stat, altele decât aceste impozite care se vor diminua? Referitor la medici și profesori, eu cred că noi în programul partidului nostru ne referim nu numai la medici și la profesori, dar astea sunt profesiile de bază și astea sunt dascălii și autoritățile cele care trebuie susținute, fiindcă nu numai 20, dar poate chiar și mai mult de 20 de ani, statul, guvernarea care au fost și acei comuniști și acei alți care au fost și de la început, de când a fost declarată suveranitatea țării, au uitat de aceea că o țară, o națiune... Despre asta vă spuneam și eu, că au uitat și i-am pierdut, din cauza că nu au salarii decente. Cum veți completa bugetul salarii de stat? Ei nu au un statut normal, un statut care să îi plaseze pe medici, pe profesori în locul de frunte în societate. Majoritatea țărilor dezvoltate, majoritatea guvernărilor și politicienilor care înțeleg și sunt capabili să înțeleagă chestia dată, ei anume investesc în educație și în sănătate. Ce ține de 20 de ani, din păcate... Ce ține de completarea bugetului de stat? De ce surse veți acumula bani pentru salarii simplu decente pe care le propuneți, da, în, da, programul electoral? Este foarte simplu. Tot acela ce îți propune și tot acela ce este în programul Partidului Popular, sursele de finanțare, și nu sunt atâtea de mari ele pentru a implementa acest program, noi dacă ar închide vama așa cum trebuie. Eu văd că partidele, mă rog, carevai, până ce astăzi nu suntem în platou cu ei, dar care au fost la guvernare, foarte se laudă că oameni buni, noi ajungem în Europa și cum ajungi la vamă, te întâlnește un polițist. Și el e foarte bravă. Dar nu spune cum ajungi la vamă, tot achiți ce trebuie și cum trebuie și aduci în țară, nu prin contrabandă, aduci în țară acele venituri și acele taxe vamale care nouă ne-ar ajunge cu surplus.
de a implementa acest program și de a majora salariile profesorilor și medicilor, poate îndoit și întriit, dar poate și mai mult, a ceea ce deci, drept se merită. Deci, ne va salva, credeți că de aceasta? Poftim? Deci, evaziunea fiscală, dacă o reducem, avem cu ce completa bugetul. Și nu numai, toate tâlhăriile. Toți hoții ăștia, care toată lumea de acum le e greu pe suflet, le e greață să privească și fără nicio rușine, fără nimic. Eu pot să îndoi toate, adică degetii n-o să-mi rămână nici la mână, nici la picioare. Câte s-au făcut? Și ca Banca de Economie, aeroportul este cele mai mari. Irresponsabilitate, eu sunt absolut de acord. Un miliard acolo, un miliard. Da, acolo și paralele astea. A doilea... De acum puteți intra în dezbatere. Economia tenebră. Economia tenebră. Noi dacă scoatem la iveală tot și le curmăm lui contabilitatea dublă și neachitarea impozitelor, eu vreau să aduc adică un simplu exemplu aici. Dacă vedem țărănime, eu sunt absolut convins că anume Partidul Popular până ce s-a pronunțat și eu cred că și colegii, că eu nici nu pot să nu ni se învârtește limba să le spun oponenți. N-au fost la guvernare, ar fost alții, eu au avut întrebări, dar aici că la noi astăzi vedem jumătate din populație a fost alungată din țară și de cei guvernanți și de ăștia. Și majoritatea astăzi la țară achită impozite 80%. Numai țăranii, numai acei mici. Dar de subvenționări și de beneficii și de facilități se folosesc ceilalți 80% de magnați care i-au grebănoșat pe toți și i-au pus sub călcâi și astăzi ei folosesc. Cu toate granturile, cu tot acela, ei se împart și mai departe. Și aici e simplu și anume din aceste surse se poate foarte eficient. Eu vă mulțumesc și de acum vreau să vă anunț. Aveți câte 10, doar vă precizez timpul ca să țineți minte. Blocul electoral Alegerea Moldovei Uniunea Vamală are 11 minute, puțin peste 11. Partidul Democrație Acasă 10 minute și jumătate și Partidul Popular 11 minute. În acest moment ar trebui domnul Coropceanu să vină cu întrebări către contracandidat și tot așa conform ordinii. Dar sunteți liberi să faceți... Nu, eu aș vrea să completez dacă este posibil la capitolul venituri pentru că vorbim de salarii, pensii și alte lucruri care trebuie majorate. Stimați cetățeni, nu este secret pentru nimeni, în Republica Moldova vin diferit statistic, de la 2 la 4 miliarde de dolari anual, atât din est, atât din vest, atât din est, de unde avem cetățeni. Nu vreau să mă duc mai departe de 10 ani în urmă, 2004-2014, 10 ani câte 3 miliarde în mediu, ăsta sunt 30 miliarde bani, dolari veniți în economia noastră. Spuneți-vă rog, cineva resimte cumva în pensii, în salarii, în contribuții la buget, în economia reală, în dezvoltarea unor instituții, industrii, sau alte lucruri. Absolut. Iată, ăștia ar fi banii care ar trebui să vină indirect, dacă nu direct, în buget, prin diferite impozite, prin diferite taxe, începând de la vamă și terminând cu alte lucruri. Asta a fost doar ca titlul de completare. Bun, stimați colegi, evident sunt anumite probleme în societate care cred că fiecare dintre noi le acceptăm și telespectatorul le știe, pentru că faptul că pe hârtie avem în țară trei puteri, executivă, legislativă și judecătărească. De fapt, avem o singură putere a unui clan oligarhic și mafiot, pentru că celelalte puteri au îngenunchiat în fața acestora. Acum, sunt două mass media care e cumpărat tot din două puncte. Da, acum, de ce spuneam acest lucru? Pentru că telespectatorii cunosc acest fragel, trebuie să spunem ce facem mai departe. Telespectatorii trebuie să cunoască un singur lucru, că, stimați concetățeni, acest fragel poate fi exclus din Republica Moldova doar printr-o singură cale și o singură șansă. Ca reprezentanții partidelor care au fost 23 de ani în guvernarea țării să nu se mai regăsească în viitoarea componență a Parlamentului. De ce? Pentru că dânșii în permanență au fost încărdășii, au migrat de la un partid la altul. Vă aduceți aminte, în anul 2010 în Parlament au intrat patru partide, acum sunt 8, 4 s-au format din reprezentanța celor 4. Vă aduceți aminte sloganul lui Filat, Moldova fără Voroni, Moldova fără sărăcie, a mers cu Voroni și a rezolvat întrebările personale și a dus țara cea mai coruptă și cea mai săracă. Vă aduceți aminte sloganul Partidului Democrat sau a comuniștilor? Iată că ați văzut pe parcursul la 4 ani de zile cât de bine s-au grupat. Și în ultima perioadă a mai apărut un partid politic pe scena Republicii Moldova care vine acum o clonă a Partidului Liberal, îi spune Partidul Liberal Reformator, care în campania electorală vine cu sloganul Moldova fără oligarhie, iar 4 ani de zile a fost la guvernare și a, de fapt a dezvoltat oligarhia în țară.
Stimați colegi, noi propunem, noi propunem, o secundă, ca să dau o întrebare. Noi propunem ca una dintre legi, principalele legi în viitoarea legislatură a Parlamentului să fie aprobată legea privind interzicerea plecării peste hotare, ieșirii peste hotare a foștilor demnitari de stat, parlamentari, miniștri, șefi de direcție și așa mai departe, a căror proprietăți, casă, chestii și așa mai departe, depășesc veniturile reale. Și în adresa acestora să fie intentate deci, dosare anticorupționale pentru a face un audit complet, pentru a întoarce aceste proprietăți furate statului, pentru a, ca aceste persoane să fie pusă... Este o idee deci, salutabilă, domn Carapcean, dar v-am rugat să aveți întrebări. Păi am dat o întrebare. Am întrebat această întrebare. Colegii acceptă o asemenea abordare pentru a pune punct pe aceasta. Toate proiectele de legi care vin să combată mizeria, sărăcia și corupție. Eu altceva vreau să revin. Domnul Coroceanu speculează pe integrarea cu Uniunea Vamală. Spuneți-vă, vă rog, cedarea Transnistriei pe mâna rușilor sau ce îi spuneți dumneavoastră că se rezolvă problema Transnistriei cu armata de ocupație pe care o avem dacă mergem înspre Uniunea Vamală? Nu este un șantaj din partea Rusiei. Dacă facem primul pas și federalizăm, facem federație din Transnistria, vine Bălțu, vin Găgăujii, facem o federație din trei măhăli. No. Asta este grav, domnule Coropceanu, și mie mi se pare chestia asta absolut deplasată și îmi pare rău că guvernul nostru doarme. Doarme și nu răspunde adecvat pe măsura provocărilor pe care le avem. Domnule Costic, dumneavoastră abordați... Nu trezește nimeni. Dumneavoastră abordați corect întrebarea, dar ca conținut un pic deviați de la conținutul adevărat. Pentru că aderarea Moldovei la Uniunea Vamală nici de cum nu înseamnă aderarea Moldovei la Federația Rusă. Deci nici de cum nu înseamnă aderarea Moldovei la o grupă interstatală. Este doar o aderare la un contract economic. 1. 2. Nimeni nu a acceptat și nu va accepta niciodată o prezență militară străină pe teritoriul Republicii Moldova. Dar este de datoria noastră aici, cei din Moldova, autoritățile statului, să vină cu un program, cu un proiect, dacă doriți, de soluționare a conflictului transnistrian. Pentru că până astăzi toți au fost interesați în menținerea acestui conflict și în menținerea acestei armate, pentru că prezența armată acolo le permitea la cei de la Chișinău să folosească regiunea pentru a merge cu contrabanda, pentru a merge cu alte lucruri. Depinde de noi. Dar ce ne aduceți înapoi înspre Uniunea Vamală ca să ne soluționeze o chestie care e gravă pentru noi? Stați un pic. Dar de ce necondiționat să se retragă armata necondiționată și după asta să vorbim civilizat? Și în contextul regional, pe 26 octombrie, în Ucraina s-au desfășurat alegeri în Radă. 90% dintre partidele care au trecut în Radă sunt pro-europene. În contextul ăsta, dacă Ucraina în jumătate de an devine membru NATO și înspre Uniunea Europeană se deplasează, cum dumneavoastră aveți de gând să faci schimburi economici, deci, culturale, politici și nu știu care cu Federația Rusă dacă noi avem o barieră de netrecut? Pentru că războiul din Donbass și din Lugansk nu-l iartă ucrainienii. Deci eu vă invit să faceți cunoștință cu documentele respective ca să puteți să vorbiți pe factură și nu vorbiți doar prin declarații. 1. 2. Deci pe noi ne interesează astăzi mai mult partea economică, pentru că pe timp de 23 de ani politicienii nu ai nicio treabă cu cum îi faci, pentru că este tranzitul, sunt alte modalități de a ajunge în această țară. Și ce se face și astăzi? Noi vorbim din punct de vedere a facilităților economice pentru producătorii noștri. 1 și 2, am spus, deci 23 de ani politicienii au venit și au făcut declarații și nimeni nu a venit cu proiecte economice concrete și astăzi trebuie să discutăm mai mult ce facem în punct de vedere economic și în punct de vedere social ca cei de la... Dar noi în orbita Rusiei, domnule Coropceanu. 20 de ani suntem în orbita Rusiei cu armată de ocupație. Nu, și nu ne-am dezvoltat sub nicio formă. Domnul, eu nu am văzut investiții în infrastructură din partea Rusiei. 20 de ani noi am fost în capcana clanurilor de la guvernare. Domnule Coropceanu, aeroportul e dat pe mâna rușilor. Banca de economie pe mâna rușilor. Cine l-a dat? Păi da, se întreprinde... Nu, stați un pic. Cine l-a dat? Și cui l-a dat? Dacă conducătorii noștri. Stați un pic, dacă l-a dat filat la una dintre întreprinderile lui din Moscova, asta nu sunt rușii. Dacă o dat Corman și cu Plahotniuc și cu Lupu la drujii lui din Rusie, o dat, deci și dorește să dăi mult telecom, asta e problema lui. Nu este problema rușilor. Deci noi la telespectatori trebuie să le spunem adevărul că se folosește Federația Rusă, precum s-au folosit și de Uniunea Europeană, pentru a fura bani, pentru a face niște scheme, pentru a însuși proprietățile statului. Asta telespectatorii trebuie să știe. Altfel, națiunii noastre și să fiți strict pe poziție. Armata rusă evacuată de aici, probleme economice care sunt. Și aici vă aduc un exemplu. Germania, care a fost doborâtă în al doilea război mondial, are schimburi economice, nu politice, economice cu Federația Rusă, în valoare de 75 de miliarde de euro.
Asta nu înseamnă că una e într-o parte a lumii și alta e în altă parte a lumii. Și noi de ce trebuie să condiționăm aspectul economic să-l suprapunem cu aspect politic? Nimeni nu suprapune cu aspect politic. Mierile care le-au interzis să exporte, vinurile, embargourile astea, sunt decizii economice sau politice? Deci, domnul Costiuc, încă o dată repet, astea sunt gesturi neprietenești de partea rău, mie îmi pare rău că dumneavoastră conduceți o formațiune politică, sunteți președintele unui partid și nu dețineți informații corecte. Probabil consilierii dumneavoastră sunt proști, instruiți, că nu vă spun adevărul. Noi de la nu vă spun. Deci, așa că ne deci singuri. Partea politică puteți să faceți declarații foarte mult, intrați un pic în esența problemei. Uniunea Vamală, repet, nu este o grupare politică. Uniunea Europeană este... E o grupare totuși. O grupare corectă. Uniunea Europeană este o grupare politică pentru că Republica Moldova astăzi este obligată să execute oricare directivă care vine din birourile Bruxellesului și din birourile Statelor Unite. Păi din păcate. Domn Balan are o replică, vă rog. Presupune aderarea la Uniunea Vamală denunțarea cu acordul de asociere. Deci, în conceptul nostru, la ziua de astăzi, da, pentru că conținutul acordului de asociere, în primul rând, a fost ținut în secret, în saltare. Niciun cetățean al Republicii Moldova nu a putut să facă cunoștință cu acest acord. Acest acord a venit public doar după parafare, în momentul în care nu putea făcută, deci nicio modificare în acest acord. Noi avem nevoie de un acord cu Uniunea Europeană, dar acest acord trebuie să fie în interesul Republicii Moldova și nu prin transformarea Republicii Moldova într-o colonie a Uniunii Europene. Și a doilea întrebare, domnul Corocean, referitor la Transnistria. Noi cu toții de 24 de ani, care cu lacrimi în ochi am văzut ce s-a petrecut, da. și cine au pornit războiul dat și unde am ajuns, și într-adevăr 24 de ani n-au făcut nimic. Întrebarea care, dumneavoastră, altă variantă, dacă nu trece federalizarea cum o socotiți dumneavoastră, că totuși e țară, o să fie mai multe partide la guvernare și nu numai dumneavoastră, și cred că poate o să fie, cum o să o hotărâți? Care e a doilea variantă? Nu merge, cum se hotărăște chestiunea cu Transnistria? Deci, pentru a hotărâ întrebarea, am spus, noi, în primul rând, avem nevoie de un spațiu liber, iar spațiu liber pentru a rezolva problema transnistreană, în primul rând, trebuie să fie spațiu liber economic. Deci, trebuie să avem un singur cod vamal, trebuie să avem un singur spațiu economic pentru integrarea întreprinderilor și trebuie... Deci, domnul Costiuc, în primul rând, dumneavoastră, v-am spus, nu aveți niciun plan corect. 4 ani de zile, spuneți măcar câteva lucruri care le-ați făcut 4 ani de zile din punct de vedere economic, din punct de vedere social și așa mai departe. 1, 2. Stimați colegi, hai spuneți planurile voastre. Este simplu să spui declarații, doar declarații, așa cum au făcut aceștia 23 de ani. Și este mult mai complicat să-ți asumi responsabilitatea pentru un proiect corect. Clar, voi veniți acum și spuneți, dar noi îți cerem plecarea armatei. Stați un pic, oameni buni. Voi doar cereți, dar în plan practic, ce propuneți voi? Voi nu trebuie să uitați că acolo 23 de ani sunt 23 de generații noi care s-au născut 23 de ani acolo în urmă, în 91-92. Oamenii aceia, ne place nouă sau nu ne place, au ales reprezentanții lor la nivel local. Trebuie să recunoaștem acest lucru. Considerente, eu și v-am întrebat. Noi spuneți acum așa voi proiectele voastre. Spuneți proiectele voastre. De 23 de ani. Dar a doilea variantă, care ar fi? Adică federalizarea nu merge, 23 de ani au crescut, au uitat și așa mai departe. Cum totuși o să fie a doilea variantă, de o pildă? Nu merge. Indiferent care variantă nu ar fi, noi avem nevoie de o integrare a cetățenilor, o integrare socială, o integrare economică și asta trebuie de făcut zi de zi. Nu ne agnim, noi toți dorim în mâine. Hai spuneți-o voi, pentru că eu mă uit care... Cum? Fără nicio discuție. Cum? Pe bază de șantaj, noi cu rușii nu discutăm. Dacă vor să fie parteneri previzibili, sănătoși, normali, discutăm. Dacă nu, nu discutăm asta cu nimeni. Asta e declarație. Cum? La modul practic. La modul practic. Am auzit cerere, mai multe declarații de cerere ai evacuării armatei ruse din Federația. Cum te duci la Tiraspol și discuți? Cum te duci la Râmnița și discuți? Schimbă. Ce le spui la cetățenii? Rămânem doar la declarații. Noi nu rămânem la declarații. Atâta timp cât Republica Moldova nu este atractivă din punct de vedere economic pentru cetățenii din partea aia din Istru, ei nu-și vor dori să vină cu noi. Mai ales că sunt subvenționați și plătiți din bugetul Federației Ruse, cu salarii, cu pensii, așa cum sunt ele. Dar ei sunt achitați de acolo. Pentru noi este foarte important să ne debarasăm de trecutul ăsta, din balota asta, din mușigaiul ăsta, să devenim o societate prosperă, cu economie pusă la punct, cu industrie pusă la punct, cu tehnologii informaționale, sistem financiar pus la punct, lucruri aranjate la noi acasă. Și atunci transnistrenii vor înțelege că acolo nu există viitor, mai ales că nu pot să fii prieten cu rușii în detrimentul Ucrainei.
Și atunci lucrurile se rezolvă de la sine. Noi propunem în primul rând să ne dezvoltăm aici fără să speculăm pe problemele care ne dor de 23 de ani. Iar până acum s-a speculat. Oamenii de acolo primesc pensii mai mari ca în Republica Moldova. Cum îi convingi pe dânșii, dar atunci? Nu vrem să convingem pe nimeni. Noi trebuie să democratizăm Republica Moldova. Atâta timp cât noi avem oameni care sunt de parte din noțiunile democratice și fac anarhie în Republica Moldova, atâta timp, evident, transnistrenii ne vor arăta cu degetul. Și nu avem nicio șansă. Eu am sora mea de partea aia din Istru. Eu nu pot să lupt împotriva lor și nici nu pot spun că nu avem nevoie de ei, trebuie să ne debarasăm de ei ca șopârla de coadă. Păi și atunci ce e stat, e Republica Moldova și de partea aia din Istru, armata de ocupație este decizia de la Istanbul care trebuie să fie retras și Rusia nu și-a respectat angajamentul și de poziția asta nu putem să discutăm cu Federația Rusă. Noi nu suntem în putere să negociem cu rușii. Eu nu discut cu Federația Rusă, eu vă întreb, dumneavoastră recunoașteți Sovietul Suprem de la Tiraspol și conducerea? Nu recunoaștem nimic. Înseamnă dumneavoastră nu recunoașteți voința cetățenilor din partea stângă? Nu recunoaștem pentru că e stat așa suveran integral. Așa spuneți la cei de la Râmniță care primesc la ceilalți care sunt aici. Păi și că nu recunoașteți ca cetățeni. Pentru că asta a fost votul lor. Păi ei s-au exprimat votul acolo. Dumneavoastră cu arma în mână nu se exprimă nimic. Când stă cu arma la tine în casă, tu nici nu participi. Stai așa ca ăștia din Crimea. Ca ăștia din Crimea. Dar cum? Și numai democratizare, domnul Costiu, credeți că numai democratizare. Noi suntem absolut de acord că trebuie democratizat țara și democrație reală. Domnul Corupțean, da, uneva are dreptate. Filat, împreună cu Șefciu, care spau la meciurile de fotbal, fac contrabandă prin gaura neagră a Europei și invadează și piața noastră, și piața ucrainească, și piața europeană cu produse de proastă calitate care vin prin Transnistria. Și ai noștri sunt principalii care nu vor să soluționeze problema asta și nu vor să dezvolte Moldova. Adică dumneavoastră ați pornit decriminalizare, depolitizare și de și dezvoltarea țării la noi acasă. Dacă noi, în 4, în 5 ani de când au venit băieții ăștia la guvernare, având posibilități reale și având bani europeni gratis, 60% din 2,3 miliarde pe care i-au primit, nu-i furau. Stimați cetățeni, Porsche, reprezentanța Porsche, mașini de lux au venit în Chișinău după 2009 și sunt vândute în Republica Moldova 500 de mașini Porsche. Cine nu cunoaște să uite pe internet, mașini de lux. Iată unii sunt banii din Europa, unii sunt banii primiși de la cetățenii noștri, se regăsesc în buzunarele unor grupuri foarte restrânse de tâlhari. Iată asta și este elita noastră în ghilimele care ne conduce și care și-au făcut posturi private de televiziune, câte 4, câte 5 și care în toată ziua la televizor vă arată cât de bine vom trăi dacă noi vom merge în Europa. Stimați cetățeni, o fi bine în Europa, dar atâta timp cât noi nu punem mâna pe mături, pe lopată, să ne adoptăm legi noi, standarde de viață, să facem reguli la noi în justiție, în procuratură și în multe alte domenii, nu avem nicio șansă să devenim europeni. Vom fi o colonie, cum spune domnul Coropceanu, cât pentru ruși, cât pentru europeni, cu adevărat vom fi o colonie. De unii poate de mai făcut niște combinații. Ce ține, adică de denumirea partidului dumneavoastră de democrație, cum considerați sistemul politic în țară și sistemul de stat, a organelor de stat? El ar trebui reformat, ar trebui simplificat sau nu? Noi în programa noastră politică avem multe lucruri care sunt foarte dure, chiar dacă le spui, fără să le realizezi, dar încă să le realizezi, lucrurile astea vor tăia ca în sânge. Noi nu avem nevoie de 32 de raioane. E o birocrație totală. Avem nevoie de 7 unități teritoriale administrative. Asta înseamnă reforma administrativă. Dur. Fugăriți toți ăștia care sunt președinți, vicepreședinți, la puși la treabă. Noi nu avem nevoie de 16 ministeri. Avem nevoie de 8 ministeri care să muncească. Nu să îmble să joace în cărți prin guvern. Noi avem nevoie... Așa cum sunt. Care aparate? Aparatele. Tăieți statele de personal, fugăriți la treabă puși. Deschis atelierii de lucru. Să muncească, nu să facă show-uri prin Parlament. Parlamentul redus. Redus prin faptul că trebuie să fie ales jumătate pe circunscripții unii nominali, jumătate pe liste de partid. Eu îmi doresc în Parlament un reprezentant de la rezina, de la altă parte. Dar sunt lucruri pe care le susținem mai mult partide extraparlamentare și pe care nu vor să le accepte ăștia care sunt în guvernare. Aceștia care sunt la guvernare nici nu o să accepte că ei de acum amendrile și a lor misiune și-au făcut-o. Au debilat țara, i-au alungat pe cei care trebuie să-i alunge și ei nu o să o facă. Și eu adresez către toți concetățenii, indiferent. Noi suntem cele astăzi în platou, trei partide care n-am fost la guvernare. Dar, stimați concetățeni, cei care au fost la guvernare 24 de ani, la alții barba au pierdut-o, altul de-a mui fără dinți, alții au îmbătrânit și iese la pensie și răzând acolo. Noi nu avem ce aștepta de la ei. Ei niciodată nu o să schimbe. Ei ce au putut să facă de acum și capacitatea și a lor care este, KPD-ul, iată, ei l-au arătat. Deci, ca să nu-i mai vedem nici pe unul care a fost la guvernare. Și a doilea, ce ține de consilii raionale?
Eu cred că reformarea puterii în stat, descentralizarea și lichidarea ca atare, eu sunt absolut de acord cu dumneavoastră, dar nu numai cât raioane, dar îndeopște structura a doua din putere de stat, consilii raionale, trebuie lichidate și, și să fie două niveluri. Autorități publice centrale și locale. Competențele la ăștia de dat încolo și e foarte simplu. Noi trăim într-o țară, stimați alegători, stimați colegi, stimați consăteni, care un președinte ales de tot poporul și niște deputați aleși pe circumscripție, chiar la 100, da, de la început poate 50 la 50, același ce este și la noi în program. Dar un președinte ales din țară, el ar putea să le dă din lege, să-i pui la respect pe toți hoții ăștia și, și pe toți care de acum și-au luat din cap. Și el pe un, eu știu, pe o bicicletă ar putea într-o lună de zile să vii în fiecare sat și să dă-i bună ziua cu aceea și să-i vadă că ea cât aici în Rezina din Nistrieni anul 2 ani în urmă, ultimul om din sat s-a coborât în Lalova și s-a terminat satul. Dar la noi, noastră știți destul de bine, când tot anul, dar poate chiar și în toată luna, câte un sat dispare. Și ține de învățământ, dumneavoastră mi-a dat prima întrebare, eu revin. Nu o să fie școli în sat? Înseamnă nu o să avem sate, nu o să fie măcar școală primară, nu o să avem noi grijă de dascăli, de medici, de aceia care, și de țărani, în primul rând, de cei care astăzi produc. Noi suntem o țară agrară. Noi știm cu toții, da, și contrabanda, da, e asta în primul rând, și justiția, și procurorii, și alegerea judecătorilor, absolut la toți, și răspunderea. Și a doilea, revocarea lor de către popor, să-i aleagă și să-i poată chema înapoi când a vede că el șede și fundul acolo pe scaunul șurui și nu face nimic. Ori a făcut o gafă, vine cu ală răspundere. Și, și ține, eu sunt absolut de acord cu ceea ce dumneavoastră ați spus, reformarea în tot, dar este simplu. Ia că domnul Coropcean v-a întrebat cum vedeți, adică care puteți voi să îndepliniți. Eu văd îndeopște, da, într-adevăr, Constituția trebuie modificată. Ieșim și la referendum, trebuie de gândit o lege în țară prin care, și asta, iată, ar ajunge o, o bucată de pagină, adică, mă rog, abreviatura, acolo merge sigla, merge amprenta și așa mai departe, care ar permite să-i pună în gardă pe toți tălharii, pe toți ăștia judecătorii, funcționari de tot soiul, care au vile de milioane și miliarde, și noi nu numai să le interzicem, domnul Coropcean, ca să plece din țară, dar noi momental să le legăm mâinile, să-i spânzurăm de gât, să-i punem acolo și să întoarcem tot acela la cei care... Mai alegeți cuvintele, domnul Balan? Eu l-a figurat, sigur. Ai discut până ce. Dar totuși... Dar un milion de oameni care plecat să scotare, dar mama care nu și-a văzut fiica de 10 ani și-o vede pe Skype, astea sunt lacrimi, astea suspini și noi cumva să nu-i ofensăm pe spurcășiunile astea. Asta ar fi foarte simplu și noi știm cu toții absolut că mai mult de 50% de oameni condamnați, ponigriți și asta ați amintit că câți la CEDO milioane și miliarde care nu le restituiesc ca cei care au pus mâna la aceasta. Dar el dacă ar ști, e responsabilitatea totală și conducerea, adică politizarea și dirijarea de clanul ăsta, de gașca asta care a fost la guvernare până acum și care a fost până precedenței, cu toți judecători. El dacă ar ști că mâine e licență. Și al pune să plătească din buzunarul lui, din tot ce a furat el, din apartament, din vilă, din tot. Și îi interzice pe viață, ca să mai activeze în domeniu, eu vă asigur că ar ajunge la principiul cel care îl spune juriștii, că mai bine 10 nevinoveți să nu stăie, adică vinoveți să nu stăie la dubă, decât unul nevinovat să-l punem. Dar la noi e inversul. Și mai departe, responsabilitate. Întrebări. Propunerea am auzit foarte multe, deci n-am avut puține întrebări. Noi nu avem dezbatere aici. Nu vă dezbatere. Eu vreau să vă spun că noi... Eu să vă întreb un lucru. Dată dumneavoastră tot promovați sigla mărul și mărul. Iată, ce trebuia să întâmple, fiind dumneavoastră la guvernare, ca să nu se ajungă în situația care s-au pomenit agricultorii din nordul Moldovei?
Eu consider că nu numai din nordul Moldovei, dar din toată țara. Exact, din toată țara. Ce trebuia să întâmple? Trebuia să nu avem astă guvernare, care toată subvenționarea care o efectuat-o, o știe toată lumea. Subvenționează o ramură și chiar și aceleași mere. E clar că trebuie atcatul să-l plătească și poate mai mult decât dă la subvenționare. Și deci, astăzi, dacă ar fost acele organe în stat, trebuie să fie un organ, cum era, eu știu, cândva Zagot, care în toată lumea. Țăranul stă cu nasul în țărnă și scormolește săracul zi și noapte. El nu-și bate capul mâinii să ajungă cum astăzi toți plâng și cum s-o vândă, unii s-o ducă. Asta pentru atâta și stat și guvernare este. Și nu, domnul Bumacov, că te uiți, eu știu, poate și eu nu prea în cap, dar nu chiar așa, în cameră. Dar chestiile lor și neboscriobul ăsta a Ministerului Agriculturii, că acolo n-ai unii calca, dar în principiu el nu influențează asupra la nimic, ca și ăștia de prin raioane. La nimic. Ce trebuia să facă Ministerul Agriculturii, Guvernul? Ministerul Agriculturii, el de mult, ca să nu se ajungă. El nici nu trebuia să fie ca minister. El revenim la cele spuse de domn Coronceanu, că a pierdut relația, s-a pierdut piața în țară. Fiecare cu problemele și cu nevoile lui, săracul astăzi, că a înghețat merile, nu știe ce să facă, și îi spune, eu îți dau 50 de bani, îți mai dau 20 pe acolo, dă-l în coace, eu le pun în tetrapac și le vinde cu 15 lei, cu 20 de lei concentratul, și atunci ia că noi o să o facem. Domnul Bolan, e corect, dar totuși unul dintre liderii partidului dumneavoastră, Valeriu Cosarciuc, este și președintele Asociației Fermierilor din Moldova. Da, și ce a făcut el, pentru că nu am auzit nimic. Deci, practic, fermierii nu s-au consolidat, nu au ieșit să-și lupte pentru a fost o acceptare? Când ce înseamnă o organizație non-guvernamentală sau obștească sau fermieri și așa mai departe? Înseamnă că numai că se strige. Dar pârghie de stat, adică de influență. Când a fost Cosarciuc ministru în 99-2000, când a fost ministru agriculturii, prima dată și ultima în țară, eu eram conducător de gospodărie, țăranul concret a primit câte 74 de lei, nu câte 5 litri de benzină, 74 de lei la hectar. Concret, fiecare, nu ăștia borosani ăștia cu zeci de mii de hectare. Și astăzi noi, printre aceasta, iată răspunsul, subvenționarea se meargă la proprietar. Și atunci el o să distribuie și... Eu aș putea să adaug, dacă este posibil. Nu am întrebat în zadar. Guvernarea noastră pro-europeană, deghizației noștri pro-europeni de pe bâc, știind acum 5 ani că s-au pornit într-o direcție pro-europeană, știind cât e de imprevizibil factorul rusesc, trebuia să fie pregătit moral, spiritual, să aibă piață de alternativă. Nu există piață doar în Europa și doar în Rusia. Există Dubaiul, există Egiptul cu 90 milioane de oameni, există alte piețe. Există Ministerul de Externe care trebuia să fie împrăștesc în toată lumea, să caute piețe. 5 ani, 4 ani, 3 ani măcar. Doi, au venit sume enorme din comunitatea europeană. Eu nu am văzut frigidere în nord, eu nu am văzut frigidere în sud. Asta înseamnă logistică, asta înseamnă infrastructură de depozitare, asta înseamnă sisteme de procesare, de sucuri, de uscare, de congelare și multe, multe alte lucruri. Dacă noi, infrastructura era pregătită către guvern, acum nu ne pomeneam în situații că la ruși nu le plac mieră. Și prelugire, lipsa pieței. Au pierdut piețele și nu au căutat nimic, absolut. Au lăsat tot balt. Stimați colegi, este încă o întrebare destul de importantă care telespectatorii trebuie să audă la capitolul social. Pentru că cunoaștem foarte bine, rata de șomaj este foarte mare, deci locuri de muncă nu există, peste 600 de mii de pensionari invalizi primesc indemnizații și pensii sub minimul de existență la valoare de 750-800 de lei. Noi propunem în acest sens ca cel puțin toate pensiile, toate indemnizațiile, toate salariile trebuie să fie cel puțin egale cu minimul de existență, ceea ce este astăzi în jur de 1500 de lei. Pentru că o țară flămândă, o populație flămândă, deci nu poate să supraviețuiască. Și doi, noi considerăm că educația și sănătatea sunt două ramuri sau două direcții foarte importante pentru o țară, pentru că o țară sau cu o populație deci nesănătoasă și needucată nu putem avea un viitor. Din cauza asta noi considerăm că aceste două domenii trebuie să fie prioritatea numărul unu a statului și sistemul educațional și sistemul de sănătate trebuie să fie asigurat din contul statului. Îți poate o întrebare mică. Da. Iată, PD-ul în pliantele lor scrie că au creat în ultimii 2 ani 48.000 de locuri de muncă. Dumneavoastră cumva le-ați văzut?
Deci, evident, ceea ce face Partidul Democrat este o minciună gogonată, pentru că dânșii, pe de-o parte, spun că au creat locuri de muncă, au avut șefie la Ministerul Economiei, nu au făcut niciun loc de muncă, pentru că acele câteva mii de locuri de muncă au fost făcute datorită oamenilor simpli care au venit să au investit niște bani și au sumat niște riscuri în teritoriu. Când se vorbește că vor dezvolta familiile, trebuie să spun că doamna Buligă a fost 4 ani de zile și a avut destul timp ca să stea și să aibă grijă de familie și de copii și ceea ce nu a făcut. Evident, și când spune la urmă că vom avea grijă de femei sau egalitate de femei, asta și înseamnă că sute de mii de femei sunt plecate care în Italia, care în Federația Rusă la muncă și nu pot stăi alături de familie. De fapt, eu fac și un apel către telespectatori, înainte de a lua decizie, faceți, vă rog, o analiză complexă a celor care au fost la guvernare, promisiunile care au fost date, oferta electorală de acum 4 ani și ceea ce au făcut după 4 ani. Și acum, cu o nerușinare totală, vin din nou să vă spună minciune în această campanie electorală. Eu aș vrea să fac o comparație pentru că suntem pe final de emisiune. Republica Moldova este ca o gospodărie care aproape stă pe o parte răschită, fără gard, copiii smurdari într-un colț stau, se joacă, soția cu un ochi vânăt, soțul mândru tare iese la poartă și se uită să o ia spre Europa sau spre Uniunea Vamală. Unde ar fi mai bine pentru el? Mesajul nostru este, nici acolo, nici dincolo nu suntem așteptați atâta timp cât suntem așa cum suntem noi. Avem nevoie să ne restructurăm, să ne reorganizăm, să ne întoarcem, să hrănim copiii, să nu mai batem soția, să reparăm casa, să facem gard și atunci probabil și vecinii noștri se vor uita cu alți ochi. Pentru mine este criminal când Filat sau alții pleacă la Bruxelles cu avioane private și când europenii vin cu avioane de cursă și coboară cu geanta în mână. Este criminal. Ei să te duci din cea mai săracă țară europeană cu avioane private la Bruxelles. Cine să farmice acolo? Să arăți că ești boier mare. Ei trebuie să plece, și Filat, și Ghimpu, și Lupu, trebuie să plece. Stimați cetățeni, nu fiți indiferenți. Și Voronin tot. Voronin nici nu vreau să revin înapoi, nu, el a plecat. Stimați concetățeni și stimați alegători, în prelungire ce a spus domnul Vasile, într-adevăr, noi prima trebuie să facem cu toții ordine acasă, să ne suflecăm mânicile, să începem să revină acea forță și acel potențial de cetățeni a noștri care au plecat. Și astăzi au rămas numai vai de capul lor care de azi pe mâine nici nu știu ce e cu dânșii și o să facem ordine acasă, o să restructurăm satele noastre, o să avem întreprinderi de procesare în sat, o să avem locuri de muncă și atunci vom fi atractiv. Și acela ce își propune Partidul Popular, că subvenționare câte 2000 de lei la hectar la fiecare om, din banii, că noi am spus, noi dacă ar pune la punct vama și tot acela ce s-a furat, eu vă asigur că noi într-o jumate de an, iar ferici pe toți acei care s-a acasă și acei care ar veni înapoi. Și aceleași 5.000 de lei la copii, dar 20.000 de euro care să fie date subvenționări gratuite la un întreprinzător care să pornească o afacere acasă și deschidă iată, locuri de muncă. Dumneavoastră, completare. Mulți colegi de-ai mei care sunt stabiliți de mult timp și la Londra și la Paris, eu comunic cam în toată ziua cu ei, mai ales în campanie electorală, și în alte state europene care au acumulat 30, 20, 50 de mii de euro și care vor să revină acasă, să investească în întreprinderi mici, acolo în sat de unde a venit el, ca să aibă un venit de 1000 de euro pentru familia lui și nu mai vrea nimic. Dar pentru asta are nevoie de stabilitate economică, de stabilitate politică, de certitudine în ziua de mâine, de o competență clară în sistemul judecătoresc, să nu steamă să investească și cineva să vină să ia afacerea și banii pe care i-a acumulat cu greu. Iată, asta ar crea locuri de muncă și un viitor prosper cu bază fiscală, cu bani, cu familii fericite acasă. Altfel eu nu văd viitorul. Foarte corect. Și un stat demn, și un stat cu simț, și un stat patriot, care să uite anume la cetățenii și anume la aceia care l-au crescut și de unde au pornit-o și să nu ajungem noi la tot pălăvrăjeala și la tot acesta, că de acum mă iertați, ți-i greață să-i vezi cum îmblă cu torbile și cu scurtele și cu macaroane și pe urechi și pe unde vrei. Evident, exemplu și probabil dezbaterile din astă seară trebuie să fie un exemplu pentru telespectatori, că deși poate ideologic avem anumite viziuni diferite în plan economic și în plan social și în planul luptei cu corupția suntem pe aceeași poziție și cred că asta trebuie să fie un exemplu pentru că în comparație cu cei care sunt la guvernare avem tărie de caracter să vorbim aceste lucruri, să facem aceste dezbateri în public și după cum spuneam, este nevoie ca în viitoarea legislatură a Parlamentului să
să regăsească forțe noi care poată să discute de la egal la egal public, să-și asume responsabilitate pentru ceea ce trebuie de făcut în Republica Moldova, să discuțiile să le facă public și nu prin coridoarele ascunse și deciziile care să fie luate în interesul țării și nu în interes personal. Important rămâne că asemenea model de discuții pe care îl acceptați și să rămână viabil și pentru perioada post-electorală, pentru că de obicei în campanie, dacă se întâlnesc trei partide care nu au, de fapt, cum se contrazice, se înțeleg, dar când ajung în Parlament este foarte dificil. V-a expirat deja timpul. Domn Balan, am închis dezbaterele. Aici am ajuns. Minutul de final este pentru blocul electoral Alegerea Moldovei, Uniunea Vamală. Stimați telespectatori, evident decizia din 30 noiembrie va aparține dumneavoastră. Știți că în ultima perioadă, mai ales în campanie electorală, unele partide îmblă din nou cu pomeni electorale, Partidul Democrat îmblă cu saci de cartofi, Partidul Liberal Democrat îmblă cu pachete de orez și macaroane. Trebuie să cunoașteți că cu toate aceste bunuri puteți să trăiți o zi, maxim o săptămână, iar 4 ani de zile va trebui din nou să vă plângeți de situația care este în societate. Trebuie să vă gândiți ca mai mult să nu acordați vot acestor partide care au venit doar cu declarații false. Mulți dintre dumneavoastră aveți rude, prieteni, soți, soții, fiici, feciori care sunt la muncă în Federația Rusă. Știți foarte bine că au plecat acolo nu din dorință foarte mare, dar au plecat din necesitate. Trebuie să-i susțineți, trebuie să le oferim posibilitatea să poată să muncească atâta timp până când vom putea să pornim aceste mecanisme economice în Republica Moldova. Votați blocul electoral Alegerea Moldovei, Uniunea Vamală, pentru a putea realiza acest proiect. Partidul Democrației Acasă. Nevoile noastre sunt foarte vizibile. Noi avem nevoie de o nouă generație de politicieni responsabili în serviciul cetățeanului. În Republica Moldova sunt două grupări. Una care face propagandă pe banii furați din bugetul nostru național și din banii europeni și altă grupare, cum este Uniunea Vamală, Dodon și alții, fac propagandă pe banii lui Putin. Și aici se fac conflictele interne. Noi avem nevoie de o stabilitate clară, de un parcurs clar, de un acord pe care l-am semnat și pe care trebuie să-l respectăm și să-l implementăm în Republica Moldova pentru a deveni țară normală, cu oameni normali la vârf de piramidă, cu oameni integri, fără milioane, fără miliarde, iar asta o poate realiza doar o nouă generație. Noi suntem pe poziția 11 în buletinele de vot, ne numim Democrația Acasă. Suntem într-un cerc albastru cu inițiale DA de la Doamne ajută. Democrația Acasă înseamnă ordine, disciplină și responsabilitate direct în fața alegătorilor. Suntem fiii dumneavoastră. Pe 30 noiembrie, nu ezitați, vorbiți de la suflet la suflet și susțineți-ne prin votul din 30 noiembrie. Partidul Popular. Stimați concetățeni, stimați alegători, Partidul Popular din Republica Moldova este practic unicul partid care astăzi promovează politica statului nostru, politica țăranilor care trăiește cu grijile. Și programul este îndreptat a noastră și noi vrem să vă asigurăm că dacă ne acceptați să veniți la guvernare, ca să știți absolut că tot ce este propus în program, toate chestiunile ce țin de agricultură, dar noi suntem o țară agrară, trebuie să fie rezolvate. Ca toți acei care au fugărit ăștia, care au fost la guvernare toți anii ăștia, să reîntoarcă acasă, să vină la cimitir, să vină la tata, la mama, la părinți, la surori și atunci noi o să ieșim. Eu vă îndemn să pe 30 noiembrie să votați mărul, să votați Partidul Popular din Republica Moldova. Eu vă mulțumesc pentru prezența la emisiune și aceste dezbateri din această seară. Stimați telespectatori, vă reamintesc că invitații emisiunii Impact Electoral din această seară au fost reprezentanții blocului electoral Alegerea Moldovei, Uniunea Vamală, a Partidului Democrația Acasă și a Partidului Popular din Republica Moldova. Vă reamintesc că la emisiunea următoare au fost invitați Partidul Comuniștilor, Partidul Liberal și Partidul Renaștere. O seară frumoasă în continuare!